o să încep această discuție cumva pe dos, în răspăr față de titlul cărții și am să vă întreb cum ar fi fost dacă nu am fi ratat, ce am pierdut? Păi, dacă nu scriam anatomia ratării, ratam actul anatomic, acela care îți permite, mă rog, ca de sus în jos, printr-o incizie revelatoare, să vezi pe ce, cam pe ce, în ce situație te afli. Acum, sigur, această metaforă medicală duce cu gândul la o patologie, la o, în fine, un bolnav care are nevoie mai întâi de un diagnostic ca să se facă bine. Da, până la un punct, da. Socotesc și eu și Dan Liviu Boieriu, interlocutorul meu în această carte, că suntem campionii unor anomalii care ar putea fi, poate, corectate în măsura în care sunt conștientizate. Nu ne-am arogat postura de medici la căpătâiul națiunii, dar cu empatie, cu solidaritate, că e vorba și de noi și de viețile noastre, ne-am gândit să facem o galerie de tipuri sociale apărute după 89. Sigur, e falsă ideea că în comunism societatea era omogenă. Și în comunism existau niște tipuri sociale, nu? Aveai tipul proletarului, tipul activistului, tipul intelectualului retras în turnul de Fildeș, care face artă pentru artă. Însă aceste tipuri, sub impactul schimbărilor sociale masive de după 90, s-au diversificat, au căpătat alte trăsături, o cromatică diferită și totodată ne aflăm în sfârșit într-o societate unde aceste ideal tipuri weberiene interacționează, adică suntem suma acestor categorii, să spunem, pe care vrând nevrând le reprezentăm. Însă noi spunem aici la un moment dat și faptul că nu e nimeni exponentul singular al unei categorii. Avem apartenențe multiple, de multe ori trăsăturile, psihologia, atitudinile unei anume tip migrează peste frontierele respectivei categorii. Deci e cumva un exercițiu, ca orice analiză duce la niște judecăți generale, nu? Deci am ratat sănătatea, să spun așa. Am continuat să fim bolnavi. Poate am ratat și unele proiecte. Domnule Popescu, eu vorbesc aici în numele meu ca ins la 50 și ceva de ani, care a prins revoluția, nu a prins-o, a și făcut-o. Am fost în stradă în 21 decembrie 89 și care se consolează cu un gând fundamental, și anume că generația asta de care vorbesc totuși a împins cum necum, cu mari costuri psihologice, de implicare continuă, de traversarea unor dezamăgiri. Bine, trăgând linia, am ajutat și noi la parcarea României în cel mai bun club geopolitic, în UE, NATO, avem o umbrelă de securitate redutabilă și totodată comerțul ăsta cu, ca stat membru cu ceilalți, ne scoate din subdezvoltare și încet, încet face și din România o societate compatibilă, nu, cu restul comunității. E un proces complicat. Acum, ba chiar aș putea spune că cei care vin după noi să căznesc fără rezultate concludente să afișeze noul target național, nu? Care e pasul mare următor, dincolo de agitația cotidiană, nu? Spre ce mai tindem? Acum, e adevărat că nu poți să ai la fiecare 30 de ani un obiectiv de importanță UE-NATO. Pentru că intrarea noastră în UE și NATO exprimă o schimbare de destin colectiv de lungă durată. Deci nu e un accident, un premiu de parcurs, e pur și simplu construirea unei alte condiții geopolitice. Ori e normal să nu mai avem, dar pe de altă parte, un
un obiectiv de importanță asta, dar e la fel de normal să ne întrebăm, pentru că tot se apropie peste numai 2 ani, totuși, centenarul acesta al Marii Uniri, să ne facem un bilanț de etapă. Și această carte, dacă vreți, și o un astfel de bilanț de etapă. Bilanț privind societatea, starea societății române. Da, da. Eu când am citit cartea dumneavoastră, m-am gândit că tarele de care vorbiți seamănă cu o boală autoimună. E ca și cum maladia s-ar apăra ea singură de vindecare, de conștientizare. S-ar crea un fel de autoblocaj care să împiedice bolnavul sau pacientul să ajungă la leacul care l-ar vindeca. Și m-am gândit că exact acest autoblocaj este cel care certifică, e vorba chiar de boli, nu de simple reacții, adaptări. Avem niște vaccinuri? Sigur că eu, societatea vacarmului mediatic și a trâncănelii, a verbiajului, toată lumea, evident, profită cu delicii de libertatea de expresie, însă ce n-avem este locul politic unde să se redefinească periodic consensul național. Adică nu mai avem teme bipartizane, nu mai avem un orizont în care să spunem, ok, aici las deoparte faptul că votez cu tare partid sau pe celălalt sau pe celelalte și aici ne punem la o altă ca să vedem ce e de făcut mai departe, cu ce instrumente și totul pornind, cum se obișnuiește, de la o analiză a stării de fapt, nu? Vedem rupturi sociale, fracturi, creșterea neîncrederii în instituțiile de orice tip, de la biserică până la ce vezi, nu știu, sunt unii care avem un fel de scepticism autoblocant, adică mi se pare că orice am spune pozitiv, constructiv, cum se spunea mai de mult, e o minciună, e o nouă capcană, deci vedeți, aici, într-adevăr, au fost și așteptări exagerate de partea electoratului, ca și cum elita politică, așa cum e ea, ar fi putut face minuni dintr-o dată sau așa. Pe de altă parte, și dezamăgiri obiective fundamentate, adică faptul că totul pare să se reducă la o ceartă interpersonală, la niște conflicte mai mult sau mai puțin dramatizate între actorii politici. Și lumea s-a săturat de comedia asta, pentru că ea are efecte tragice. Vedem și noi că marile sisteme care susțin societatea, educație, sănătate și așa mai departe, sunt avariate foarte grav. Și în condițiile astea, sigur că neîncrederea crește până la un punct critic. Nu? Dar toate țin de toate aceste patologii sociale sunt direct înrădăcinate în comunism, în faptul că demonii regimului totalitar n-au fost complet evacuați. Suntem în 13 iunie. De pildă, nu? Facebook e plin de fotografii de la mineriadă. Iată, o violență ilegală fondatoare aceea, unei ordini strâmbe. Toate astea sunt disonanțe pe care publicul și persoanele, oricine, le percepe să transmită un fel de memorie negativă și eu, evident. Puteți să le spuneți așa, da, e un sentiment din ăsta de, da, adică nu știu, nu poți vorbi într-o democrație de o crimă fondatoare. Știți? Și de aici ies contrastele dintre forme și fond. Da, noi aici vedeți, nu ne-am băgat în substratul tragic al acestor contradicții sociale. Am făcut o
În primul rând, bun, o punere în primele 30 de pagini sunt, dacă vreți, un fel de punere în context, după care tipologia asta de tranziție, care nu e exhaustivă, include corporatistul, ecologistul, indignatul, trăim într-o cultură a protestului, a indignării generalizate și care, cu cât e mai mare, e mai puțin efectivă, nu? Relativistul și nostalgicul, iarăși vedem pretutindeni, descurcărețul, băieții deștepți, nu neapărat în sensul marilor tunuri din sectorul energetic, ci tot așa un fel de super descurcăreț care devine băiatul deștept, țoapa și cocalarul, care și ele reprezintă dreptul democratic la chici, cetățeanul digital, pentru că într-adevăr suntem din ce în ce mai mult oameni ai unei societăți virtuale și ai interconectării totale, nu? Și după aceea avem, sigur, o triadă celor care simbolizează elita, cumva, adică intelectualul, jurnalist, omul politic. Sigur, ar fi trebuit să punem și savantul, specialistul în științele tari. Și apoi această mică expoziție de, cum le-am numit noi, patologii revizitate, adică acele trăsături ale mentalității noastre ca români, care vin din istorie, mai dăm încă chiar dinainte de comunism, s-ar putea spune unele, care au fost agravate în comunism și care supraviețuiesc în defavoarea noastră. De exemplu, mania persecuției. Nu? O cam avem. Ne victimizăm foarte lesne. Diverse mituri care, mă rog, continuă să apese pe imaginarul colectiv. Teoria conspirației, iarăși, putem spune că în ultima vreme conspiraționismul prosperă. Să fabrică cu viteza luminii teorii din ce în ce mai elucubrante. Am aruncat o privire și pe zona faptului religios, deci biserică, credință, religie, pentru că și aici vedem mutații, vedem excese, vedem clișee, stereotipuri ostile, vedem un anticlericalism care e mai puțin decât o veritabilă secularizare. Anticlericalismul acesta, nu știu, poate fi văzut și ca o reacție la superstițiile exagerate, la pietismul popular, nu? Da. Da. Da, el exprimă și o ruptură între intelectul agnostic urban, relativ instruit, care e sceptic și care vrea proba verității, vrea test în laborator, vrea empiric, mă rog, e condiționat de acest științism al modernității târzii. Da, sigur, sunt totodată și critici de tipul inspirate de reducții. De pildă, nu pot să spun, pentru foarte mulți, creștinismul este ceva anacronic. E de la, pentru bunici, străbunici. Tradiția nu ne trebuie, dacă tot nu o cunoaștem, o putem arunca peste bord. Sau creștinismul viu e doar la țară. E rustic. Nu e în tendință. Sunt clișee. Sunt clișee, pentru că există și un creștinism urban, există și un creștinism în toate categoriile de vârstă, profesionale, dar nu e mai puțin adevărat că e o treabă recentă și în creștere ceea ce se cheamă a aparține unei biserici fără a crede sau a crede fără a aparține unei biserici. Adică o treabă manifestă în societățile occidentale de câteva decenii, care apare și la noi. Sunt oameni care, fiind în biserică, se comportă ca și cum n-ar fi și oameni care caută o relație cu transcendența, cu divinitatea, dar s-au rupt de contextul instituțional al unei biserici. Eu am o speranță în românii care au plecat la muncă afară și care unii dintre ei, poate mai mulți, se pot întoarce.
Am văzut la țară, la mine, sunt oameni care se întorc cu niște rigori, cu o conștiință a lucrului bine făcut, au o altă atitudine. Și sper să nu fiu foarte subtil dacă zic că pe fața lor nu se mai citește melancolie, tristețe și nici nu mai sunt așa de dispuși să se mulțumească cu celebra constatare, să zic așa, lui Bacovia. Din asta e celebră în Orient, o țară plină de umor. Nu se mai mulțumesc cu, nici cu tristețea, nici cu umorul. Da. Cred că dorința, am văzut la televizor acum vreo 2 ani, erau niște săteni care protestau la Consiliul Județean din Constanța și îl întreba reporterul pe primar, că, dar de fapt ce vreți? Și primarul spune, zice, nu mai vrem să ne dea nimica, vrem demnitate, vrem respect. Da. Da. Eu aș vrea să vă însoțesc în ideea optimistă că 3 milioane de români sau mulți dintre ei să vor plecați, vor reveni și vor fi aici agenții de resuscitare a microeconomiei, a economiei locale, a IMM-urilor, dar n-au cadrul legislativ, birocrația statală în continuare și fiscală în continuare opresivă, diversele programe de stimulare a IMM-urilor cuplate sau nu la fonduri europene au cam capotat, tot din cauza unui exces birocratic și a netransparenței. Deci, oricâte congrese am face cu diaspora, nu cred că nu s-a creat încă un cadru care să-i atragă. Plus că apare aici diverse ancore ale lor acolo. Nu? Adică, dacă copiii deja la o școală în țara adoptivă, nu o să-i scoată nimeni înapoi, mai ales că asistăm și la un fel de descompunere a calității în învățământul românesc. Nu, statul n-a reușit. Să vedeți, singurul institut de studii avansate din România e New Europe College, e de 20 și ceva de ani, care aproape n-a luat niciun fel de subvenție de la guvernele succesive. Guvernele succesive, nereușind la rândul lor să facă o rețea de asta de tip francez, de mari școli, ca zic, să spui, tot avem un soi de apetit pentru excepționalism, olimpici, bun. Ce faci cu olimpicii noștri, cum termină liceul, să duc în facultăți prestigioase, universități prestigioase occidentale. E bine că se duc, dar n-au la întoarcere o rampă de aterizare, pentru că nu s-au creat astfel de structuri. Stăm cât avem se poate de prost cu cercetarea, cu siguranței naționale, care produce foarte multe texte, lucrări. Da, și am văzut chiar și Academia Română însăși, aia pe bune, nu a clocit încă o strategie de dezvoltare națională pentru următoarele 2 decenii, ilizibilă și depășită complet în raport cu ce se întâmplă în realitate, pe plan global sau regional. Deci suntem o vastă colecție de inadecvări și aici cred că ar fi totuși utile vocile intelectuale ale din diverse clase de vârstă și din diverse domenii ca să avem o dezbatere despre ce urmează, ceva mai competentă. Este România provincială sau mediocră? Aș spune că mai degrabă mediocră decât provincială. În sincronizare formală stăm destul de bine, nu numai cu 4G-ul pe care ni-l invidia Bernie Sanders, ci și într-o mulțime de alte forme din astea de import, de adecvare formală, repet. La conținut stăm mai prost, la calitate, la ce e în spatele scenei și nu atâta scenei, ce conținut asociem acestor forme importate galopant cu foarte multă ingeniozitate, dar
în același timp nu trebuie, cred, să deplângem acest aparent triumf al mediocrității, nici să confundăm mediocritatea cu impostura. Mediocritatea poate fi virtuoasă, poate să fie baza clasei de mijloc, baza culturii de mijloc, baza oricărei căi de mijloc, al echilibrului democratic, până la urmă a democratizării unor procese, accesul la educație, etc. Deci mediocritatea, dacă o reconectăm la aurea mediocritas și ne gândim la această virtute a căii de mijloc, e bună. Ce nu e bună e impostura. Deci fabricile de diplome, de toată pletora de doctorate plagiate, care îi fac pe toți cei care ar fi dispuși și au calitățile pentru a se afirma prin merite personale, să renunțe la competiție. Pentru că gândiți-vă că suntem pe un teren de fotbal, că tot e campionatul european, și dintr-o dată unul din arbitrii introduce încă 11 jucători în echipa adversă. Abandonezi, nu? Nu mai poți să faci față. Deci aici, din păcate, însă ne lovim de complicități, adică de faptul că cei care au devenit profitorii fără merit ai atâtor doctorate plagiate, atâtor forme de furt intelectual, vor să țină la ei și numai la ei prestigiu simbolic asociat acestui statut, nu, de om cu studii superioare. E un pasaj în carte care pentru mine a fost destul de puternic, pentru că relevă un fapt atât de evident și în același timp pe care majoritatea oamenilor nu cred. Spuneți, elita comunistă avea două soluții, să cedeze puterea unei elite alternative sau să se civilizeze adoptând noi standarde valorice. N-a făcut niciuna, nici alta. A preferat proiectarea destinului național pe o traiectorie falsă bazată pe impostură și simulacru. A acționat ca o elită de pradă, fără scrupule, fără urmă de patriotism real, dar cu conștiință mistificatoare. Și impostura aceasta care vorbiți e urmarea directă a acestei elite provenite din comunism. Păi, da, acum complicitățile acestea așa au originea într-un punct destul de clar, să zic. Știu, acum a fost un fals joc de monopolii, acest salt spre capitalism și democrație occidentală, pentru că la monopolii îți alegi, în fine, vehiculul și dai cu zarul, toată lumea pleacă de la un T0 egal. Nu? Aici e limpede că s-a furat startul, că vechea nomenclatură s-a reprodus în contexte, așa zicând, private, legate de privatizările faimoase și necercetate din anii 90. Nu mai dai filmul înapoi, mergem înainte, întrebarea este armistițiu, război civil la nesfârșit, adică există o elită care s-a format pe banii occidentali și care e ok, e compatibilă. Sunt oameni care, până la urmă, își pot găsi de lucru și în afară. Unii au făcut, au plecat. Alții au zis, dar de ce să plecăm noi? Mai bine, n-a apărut negocierea. La ora actuală sunt lumi separate, sunt lumi care încep să se dușmănească direct, în loc să... Există un anumit punct unde să se poată negocia o deschidere a sistemului. Vedeți, partidele sunt închise. Totul e închis. Nu mai poate nimeni să... Astfel încât, mă rog, apariția unei singure figuri de standard european generează o reacție, da, și chiar, mă rog, e privită așa ca un fel de pericol, în loc să fie privită ca asset, ca șansă pentru regenerarea treptată a sistemului.
orice sistem închis e condamnat. Am văzut asta la scară mare și tragică cu comunismul însuși. Dacă reproducem în democrație o societate bazată pe subsisteme închise, nu mai trece aerul și totul intră în putrefacție. De asta cred că tot rezervorul de frustrare socială nu trebuie să în niciun caz, dacă suntem cât de cât patrioți pe bune, să ducă, să permanentizeze această stare de ruptură. Ruptură intergenerațională, ruptură sat-oraș, ruptură între provinciile istorice care continuă să fie decalate economic. Ruptură polarizare socială, tineri pe bază ideologică. Da, și chiar mă amuzam într-o zilele astea cu această constatare că există foarte mulți oameni care, citind, înțelegând, cercetându-se, devin exponenții unor direcții politice pe care însă partidele le ignoră cu desăvârșire. Adică există mari bătălii dreapta-stânga, cu toate nuanțele ei, în mediul virtual, în condițiile în care partidele cele din establishmentul politic n-au nicio dimensiune doctrinară, nicio dezbatere, nicio diferență în politicile publice pe care le adoptă atunci când exersează guvernarea. Și asta, dacă vreți, este tot așa o formă de o expresie a unei alte rupturi. Ruptura fundamentală fiind cea între elita politică și națiunea, practic, adică societate. Nu? Ori, de ce cred că o astfel de carte e utilă? Pentru că, totuși, sunt, prin experiența mea internațională și națională, cunosc situația destul de la firul ierbii și, pe de altă parte, am avut, cred, în acest exercițiu de autoscopie, nu? Posibilitatea și de a contextualiza, de a pune lucrurile în permanentă comparație cu ce au făcut ceilalți din fostul pact de la Varșovia, ce s-a întâmplat în grupul de la Visegrad, ce se întâmplă la răsăritul nostru de România pe flancul estic al NATO, ce se întâmplă în UE 15, în Europa Occidentală, ce se întâmplă cu toată dinamica euroamericană, ceea ce numim în sens istoric și cultural Occidentul. Și de asta cred că ar putea să fie o lectură edificatoare pentru oricine încearcă să cuprindă această poză a României 2016, care e ruptă într-o mie de bucățele. Am încercat să punem la loc aceste fragmente și să obținem poza mai mare. Bineînțeles, poate ar fi trebuit pentru un plus de precizia verdictului să scriem 5 cărți, nu știu, dar ne-am limitat deocamdată la această primă fotografie. Pentru că ne place sau nu, atât am zis că s-a încheiat tranziția, încât chiar s-a încheiat. Adică există îmi venea să spun că e o poză de finish. Da, e o poză de finish, dar marea întrebare angoasantă care urmează este ce punem mai departe pe rol. Pentru că, încă o dată, sentimentul general, public, este că nu avem un proiect național redefinit. Lăsați că merge și așa. Merge și așa? Da. Bun, merge, pentru că România are... Așa cred că așa stau lucrurile, deci parcă toată societatea reverberată. Merge și așa. Nu, pentru că să știți că se vede, poți să-i zici ură de sine, dar totuși foarte mulți români articulați s-au săturat și te întreb până la urmă, ok, te-ai săturat de ce? Păi n-ajunge să spui, nu mi-a plăcut partidul cu tare, guvernarea lui X a fost un dezastru, etc. Nu, e un fel de sastiseală de noi înșine și de felul nostru
improvizat și superficial în care operăm cotidian sau național, zi de zi sau de la un deceniu la altul. E un fel de presiune internă pentru modificare, o schimbare de atitudine până la urmă. Și ce ne împiedică să o punem în operă imediat este tocmai prelungirea acestui infantilism social de tip comunist. Comunismul ne-a infantilizat și ne-a deresponsabilizat, adică ne-a învățat cu tătuci, cu delegarea responsabilității personale. Nu știu dacă ați observat, cred că urmăriți și cu ochiul ăsta comportamentele de pe Facebook, să facă cineva ceva. Nu? Asta este principala revendicare. De ce nu face nimeni nimic? Da. Și nici nu. Aveți vreun răspuns? Nu avem un proiect. Nu, eu nu văd proiecte. Da. Nu. Să facă cineva ceva. Dar nu se mai poate. Da. Trebuie să facă cineva ceva. Dacă asta se da. Lipsa unei viziuni, a unor proiecte. Chiar au unor proiecte destul de diferite între ele, dar nu am mai văzut de mult proiecte, viziuni. Asta, așa ne vedem, așa... Nu, încă o dată, eu nu cred că e nevoie ca cineva, oricine ar fi, să vină cu un dosar gros, să spună, am gândit mult, asta e. România e vie, are 1 miliard de capsule sociale, sunt tot felul de lucruri care merg, slavă Domnului, mai ales prin, așa, cât de puțin tragem bani europeni, ei se răsfrâng într-o îmbunătățire punctuală, tot felul de aspecte, din infrastructură, din comunitățile locale, adică nu se stă pe loc. Coagularea, coeziunea pe un consens național e proastă, adică aici avem carența majoră și cred că aici, până la urmă, nu pot să am eu, nici Dan Liviu Boieriu sau trei inși soluția. Trebuie să scoatem de sub stigmatizarea asta mediatică după ani și ani de zile de demonizare a elitei intelectuale la câteva televiziuni, să reabilităm creierele de care mai dispunem pentru o reflecție articulată cât de pragmatică se poate și pentru schițarea unor soluții de etapă. Pentru că, repet, la cât de fluid e contextul internațional, în orice caz cel de vecinătate, poate că e și inutil să facem prognoze pe termen lung sau mediu chiar. Trebuie să avem însă măcar o agendă, nu, o busolă pentru următorii 10 ani, nu, luând în calcul riscurile și așa mai departe. Dar, încă o dată, eu cred că o contribuție de tipul ăsta la ce discutăm și la, mă rog, limpezirea cât de cât a apelor e utilă. Sper să fie utilă. Da. Mie mi-a plăcut. Da. Da. Dacă nu v-a deprimat, înseamnă că și-a atins scopul. Da. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și eu.